rog acum pe domnul Todașcă să spună câteva cuvinte. În orice caz aveți în spatele noastră rulează un film realizat de Uli Brun Cooper cu imagini de la, din activitatea formației și de asemenea puteți după aceea să vizionați pe panouri fotografii care arată evoluția formației, începând de la Zwei, prin Zwei Plus, exact, până la Zwei Mal Zwei, exact, poate îl veți recunoaște sub mustață pe domnul Todașcă, care la Sărbim Moldova lucra sub acoperire, așa încât e pozat cu mustață acolo. Era o umbră. Mulțumesc tare mult, am rămas plăcut impresionat de gestul făcut de conducerea Forumului Regional Extracarpatica de doamna director executiv Carmen Cobriș. Am să vă adresez câteva cuvinte. Din punctul meu de vedere, încărcate de emoție, pentru că ele reprezintă un efort nu numai al meu, ci al multor oameni pentru a ajunge să sărbătorim cei 10 ani. Vreau să vă mulțumesc tuturor celor care în acești 10 ani mi-au stat alături. Au avut răbdare și încredere în noi, acordându-ne sprijin material și logistic pentru a ajunge la un standard profesional. Mă refer în primul rând la doamna director Carmen Cobriș, căreia aș vrea să-i mulțumesc în numele meu și a colegilor. Toți membrii formației ne-au implicat din punct de vedere fizic și emoțional de-a lungul timpului. Multe din bariere s-au ridicat în fața noastră, poate au mai rămas unele care mai greu de trecut, mă refer, de a ajunge să cântăm și în Sibiu, unde nu am ajuns. Chiar dacă numai unul dintre noi este titrat în ceea ce privește muzica domnului profesor Sască, noi ceilalți, amatori, am încercat să ne perfecționăm de-a lungul timpului și, de ce nu, să abordăm un repertoriu din ce în ce mai complex, bazat pe piese din folclorul german, polci, valsuri și șlagăre de dirigătorul care au făcut să fim, fără niciun fel de modestie, apreciați și dincolo de granițele județului. În prezent, avem o dotare care ne creează posibilitatea de a evolua pe scenă aer liber, având putere de renare de peste 2000 de watts, având instrumente competitive, clapa cord, chitara electrică, Ibanez, toate realizate cu ajutorul sprijinului, fără niciun fel de îngrădire din partea de oameni director care. Am reușit să ajungem în Bistrița, Covina, în Banatul Montan, București, Ploiești, Constanța, Tulcea și multe, multe alte orașe ale țării, unde, de unde credeți și aceste poze la diverse festivaluri. Și bineînțeles am participat și la un festival internațional de folclor, unde am reprezentat minoritatea germană de România la Ploiești. Acum, vreau să vă mai spun că avem și preocupări individuale. Domnul profesor Sascău, prietenul și colegul nostru, a definitivat 40 de piese, compoziții proprii, polci și valsuri, care așteaptă a fi imortalizate pe cel puțin 2 CD-uri, așteptând un efort și din partea celor care vor să ne audă. De asemenea, am realizat și eu și mă gândesc în plan personal un disc cântece de ieri și de azi, Lieder vom Western Heidei, și am să facem dovadă a plecarea noastră continuă spre muzica germană, folclorul german care, cum să spun, ne animă pe toți și de aceea suntem în fața dumneavoastră. Închei. Mulțumim vă tuturor că
că ne-ați ascultat. Vreau să-i mulțumesc soției că a avut răbdare să audă zilnic muzică germană, chiar dacă a avut sau nu a avut chef. Vecinilor mei care nu mi-au mai bătut în calor infer când făcea repetiții. Și vreau să aduc un cuvânt de mulțumire mamei mele, care cu puțini bani care aveam în casă, de mic copil m-a dat să studiez pian. Altfel, n-aș fi putut să cânt în fața dumneavoastră și n-aș fi avut cunoștințele de muzică pe care le-am perfecționat de-a lungul timpului. Vă mulțumesc că m-ați ascultat. Am emoții foarte mari și nu știu că am să cânt, dar probabil că să foarte perfect, să pot să și cânt. Expoziția de cărți, cu sprijinul Forumului Regional Exa Carpatica, vă stă la dispoziție. Doamna Carmen, vă invită pe cei care stăpâniți limba germană să vă uitați, să ne răspăiți și să vă luați cu dumneavoastră. Acum, vom trece la programul cultural și invit pe cel mai mic artist, pe Vlăduț Weissmann, să citească o poezie în deschiderea programului nostru de astăzi. Vă rog să-l aplaudați!